Salut! Am zis să fac și un roundup review la mouse bungee-uri. Toate bungee-urile pe care le vezi în imagine au deja un review detaliat, dar cumva am zis să fac ceva așa pe scurt în care să recomand în funcție de situație câte unul sau mai multe bungee-uri de aici. Pe cel care nu l-aș recomanda deloc ar fi ăsta. Pe de o parte ocupă destul de mult spațiu, e vreo 70 de lei și cred că în 70 de lei sunt alte opțiuni mai bune. Mă enervează cablul ăsta că nu e detașabil. Aici are un pic de iluminare care îi dă un efect cool. Ăsta e un ventilator care, ia fi atent aici ce face. Nu știu cine l-ar folosi. Stai să vedem că are și mufă micro USB care se bagă mai greu, deci cam așa sună, se apropii de microfon. Deci e destul de zgomotos, eu n-aș putea să stau, adică e mai zgomotos ventilatorul ăsta mic decât tot calculatorul meu. Acum eu nu mi-aud ventilatoarele din carcasa calculatorului și aud chestia asta mică. Deci cumva pe ăsta nu-l recomand deloc. Decât dacă îți place designul. Dacă îți place designul, go for it. Apoi următorul care nu m-a încântat neapărat foarte tare, deși e solid, o să stea bine, e ca lumea că are magnet foarte, foarte puternic, deci ăsta e magnet și uite cum stă, poți să tragi de el, deci nu are nicio treabă, dar nu-mi place că e lucios și cum ziceam și în review detaliat, o să se vadă orice fărâmă de praf pe el și orice amprentă. Și așa că nici pe ăsta nu ți-l pot recomanda decât dacă îți place cum arată, oricum e o alternativă mai bună decât celălalt. Link-uri cu prețuri și cu review-uri o să pun în descriere la video ăsta. Acum ajungem la zona de buget, deci cumva dacă și am 3 variante aici pentru tine, care cred că sunt foarte ok în funcție de ce ai nevoie. Deci, pe de-o parte, cea mai ieftină variantă de mouse bungee e ăsta. Baza e foarte solidă, e greu, are și cauciuc la bază, o să se lipească și o să stea foarte bine de orice. Deci, e la fel de mare ca și ăsta de la Razer și la fel de calitativ se simte. Are chestia asta care se învârte, deci slabe șanse să poți să îl miști din loc. Asta se demontează așa. Să vedem, cam așa ceva. Deci îl găsești la 50-60 de lei. Deci o variantă foarte, foarte bună, dacă îți place cum arată. Dacă vrei ceva cu mai multe opțiuni de ajustare, să zic, și ieftin, nimic nu îl bate pe Deltaco ăsta, arată la fel ca și design, zic, ca cel de la Glorious, care e mai scump cu undeva pe la vreo 30 de lei. E și în variantă pe alb și pe roz, dacă îți plac culorile astea. E și suficient de greu, are vreo 268 de grame, cam așa. Stă fix, nu o să ai probleme, dacă vrei ceva ieftin, bun, solid, care stă nemișcat și nu te interesează, are și ajustabilitate și nu te interesează să scrie un anumit brand, ăsta e cea mai bună opțiune în 60 de lei, 70 de lei și găsești și pe alb și pe negru și cred că și pe roz, deși la noi nu prea am văzut, dar pe site la Deltaco am văzut și varianta roz. Deci nimic nu-l bate pe ăsta. Dacă vrei ceva asemănător, dar să aibă și un pic de iluminare, e tot de la Deltaco, varianta asta e
75 de lei la reduceri, poate 90 preț fix, se simte premium, deci plasticul ăsta mat, cauciucat, se simte foarte bine ca dacă ai folosit o dată Mionix, cam așa e coating-ul pe el. Are chestia asta vopsită, spira arcului e vopsită, dincoace era așa. Deci în mod clar arată mai premium, are iluminare RGB, nu e cea mai uniformă, sau cel puțin la Banjo pe care l-am eu nu e cea mai uniformă, dar se vede ok, își face treaba, e suficient de greu, deși m-aș fi așteptat ca ăsta să fie mai greu decât ăsta, dar ăsta standard e mai greu cu vreo 30 de grame, 20-30 de grame decât ăsta, deși ăsta are RGB, nu știu cum s-a întâmplat. Cum ziceam, stă fix, e o alternativă foarte bună la preț decent, deci dacă vrei un pic de RGB și nu te interesează brandul, ăsta e butonul pe care îl poți folosi ca să schimbi modurile de iluminare, are 7 culori și un mod din ăsta care schimbă culorile între ele. Deci e o alternativă chiar ok, îl găsești pe EMAG și pe site la iCover Premium, deci pe iCover.ro. Deci cam astea ar fi, să zic, variantele de buget cele mai ieftine pe care ți le recomand. Apoi urmează chestia asta de la Thermaltake. Nici nu știu, adică pe de parte e foarte mișto că are RGB-ul ăsta și arată chiar bine. E comparativ cu Razer, care e de 2 ori mai scump. Ca și culori, ca și efecte de iluminare. Ocupă cel mai puțin spațiu, arată elegant, e bine construit. Are software, poți seta de acolo, dacă te uiți în review detaliat o să vezi ce poți face. Ce nu-mi place e că nu e ajustabil, adică prefer ceva unde ori să fie mai sus cablul, ori să, gen cum e aici e mai sus și fix, sau ceva unde să poți să ajustezi, cum poți la Glorious sau la aproape oricare din bangiurile pe care le-am prezentat. E cel mai ușor ca și greutate, e undeva pe la 150 de grame, stai să mă și uit ca să vă zic exact. Unde este? Ok, da, la 150 de grame, cam toate în rest au peste 230 de grame, așa că ăsta o să fie cel mai ușor de mișcat. În rest, pot să vi-l recomand. Deci dacă vrei ceva drăguț cu RGB frumos și la un preț decent, zic eu, 80 de lei, arată elegant pe orice birou. Deci mi se pare cel mai frumos din toate bangiurile pe care le-am avut aici. Ok, să-l dăm și pe ăsta la o parte. Bun. Și ajungem în zona de brand, să zic așa. Mai branduri mai importante de gaming, e de la Glorious, arată foarte, foarte bine, e premium, e greu, are 268 de grame, e tot ce vrei, îmi place foarte mult cum arată pe alb și există și variantă pe negru. Arată la fel ca cel la SteelSeries și ca Deltaco. Dacă vrei ceva pe alb, dacă vrei Glorious, ăsta e. N-am ce să-i reproșez, e tot ce trebuie. Bun.
Astea la alte două sunt inspirate de la designul celor de la Zoe Kamade. Ăsta ca și culoare, ăsta doar așa ca și design. N-am făcut rost la timp de Zoe Kamade 2. Am avut unul, varianta 1 a fost foarte decentă, cumva de la Kamade a pornit nebunia asta cu bungee-uri. Deci dacă îți place cum arată și Kamade, sau dacă îți place designul la ăsta, îl găsești pe la 90 de lei, 100, 100 și ceva. Arată bine, e calitativ. Mi se pare un pic cam lunguieț aici pentru gustul meu, dar poți să folosești locul ăsta să-ți mai ții ceva dacă vrei, dar în rest n-am nimic de comentat. Deci nu o să dai greș dacă îți place ăsta. Și la fel și în cazul celui de la N-Gear. Aici are cel mai flexibil braț. Dacă vrei ceva în cromatic asta, negru cu alb, asta e varianta. E interesant aici cum au gândit și ei designul. Chiar dacă s-au inspirat de la Kamade, au făcut chestia asta, să zic, design propriu. Arată bine. Și pe ăsta îl găsești pe la 80 de lei, 90. Deci cumva oricare din astea 3, să zic, dacă îți plac, le poți lua liniștit. Nu-i nicio problemă, o să-și facă treaba, calitative, grele, construite bine. Tot ce trebuie să facă un mouse bungee îl face, intră cablu, stă fix, nu se mișcă. Asta e o alternativă foarte bună la SteelSeries. Dacă îți place cum arată ăla, astea la alte două sunt alternative foarte bune la Zoe Kamade dacă îți place ăla, cum arată. Și am ajuns și la, să fac un pic de look, am ajuns și la mouse bungee-ul care l-aș putea recomanda, dar doar așa cu greu. Cu greu însemnând dacă ești dispus să dai 200 de lei pe un mouse bungee și vrei RGB și vrei Razer și poate mai ai și alte periferice de la Razer și vrei să sincronizezi totul, atunci poate că da. Dar în rest e foarte scump, adică să-ți țină un cablu cât să nu se frece de mousepad sau de birou și să dai 200 de lei e enorm. Dar mai sunt unii, cum sunt și eu, care mi-am luat așa ceva. Are software, se poate configura RGB-ul în tot felul, deci e foarte ok. Cum ziceam, nu-mi place că firul nu-i detașabil și că arcul ăsta, brațul ăsta arcuit nu-i ajustabil, nu-l poți da în jos sau mai în sus. Și nici nu stă el neapărat foarte fix, deși are bază cauciucată, nu știu, cel puțin la mine pe birou nu stă foarte fix când îl pun. Deși dacă îți ajustezi lungimea cablului, care cumva asta e cheia, adică să-ți lași pe mousepad cam cât cablu ai nevoie, practic nu o să ai probleme, că după aia nu o să se miște, nu o să se întâmple nimic, că și ăsta e suficient de greu, are 240 de grame. Da, cam asta a fost și cu mouse bungee-urile. Sper că te-a ajutat să-ți faci o idee și dacă încă mai ești pe fir, sper că te-am putut ajuta să-ți alegi mouse bungee-ul potrivit pentru tine. Să ai o zi faină și ne mai auzim cu alt review poate.